Bun găsit! După cum am promis, o să vedem în acest tutorial cum se lucrează cu manualele. Deci, după ce dumneavoastră ați încărcat manualele de pe internet într-un dosar, mapă sau folder cu manuale, o să le puneți în el. Iată, eu aici am încărcat și o să observați că o să le puteți, o să reușiți să le încărcați pe toate. Profesorii claselor a 5-a, 9-a, la disciplinele lor, iar învățătorii claselor primare, toate disciplinele care au de studiat. Spre exemplu, ia că acum să deschidem manualul Geografie clasa a 8-a în limba română. Dumneavoastră să copiați toate versiunile în limba română și, după cum vedeți, aici el are 128 de pagini. Acum eu o să mă duc la comentieri și o să iau butonul ăsta despre care v-am spus. Ce se mai poate aici de făcut? Se poate următoarele. Deci, de mărit pagina. Uitați pe plus. Vedeți? O mărim până cât doresc eu, ca să fie mai vizibilă. Ca să ajung la pagina dorită, iată aici, în dreapta, este un buton de rulare. Și iată, noi rulăm, îi dăm drumul, observăm că ajungem, spre exemplu, la o temă oarecare, la un tabel, unde dumneavoastră demonstrați elevilor tabelul acesta, un indicator ai anotimpului din Republica Moldova. Și tot așa putem parcurge ori în jos, ori în sus. De asemenea, putem să, în caz dacă vă apar manualele sau filele întoarse, putem să le rotim, iată, după modelul ăsta. Eu o să-l rotez până când ați în poziția care o știu, din nou măresc. Iată, observați că se poate de studiat ușor desene. Totodată, iată aici, cred că spre sfârșitul unor module sau unor unități de învățare sunt și niște evaluări. Eu, iată, harta Moldovei, ușor se poate demonstra elevilor de arătat cu acest arătător. Deci, la noi, ecranul acum este ca o tablă. O să rulăm în jos și să găsim undeva la o temă oarecare unde este o evaluare. Așa, eu nu am cătat-o dinainte. Uitați, desenele se văd perfect, propozițiile se văd perfect. În așa fel se poate făcut la orice disciplină, la tema corespunzătoare. Și iată, am ajuns la autoevaluare. Observați. Stabilește deosebire dintre plantele de stepă și cele pădure, completând în caiet tabelul. Da? Și iată, dumneavoastră le propuneți elevilor să facă lucrul acesta timp de 5 minute, după care așteptați răspunsul lor. Ei îl fac în caiete și o să indicați care sunt răspunsurile corecte. Așa bine, acum o să ne ducem noi la alt manual, închidem manualul ăsta, ne ducem la limba română, clasa a 2-a, spre exemplu, îl accesăm. Dumneavoastră puteți dinainte să-l pregătiți manualul ăsta la pagina care vă este bine. Îl mărim ca să vadă bine, așa e. La pagina care doriți, eu o să apuc și o să dau mai spre sfârșit paginile, să ruleze. Deci, dați să dau mai spre sfârșit, acum noi suntem spre sfârșit. Așteptăm să, iată, lectură suplimentară, este un text. Puteți copiilor să le spuneți ei să citească dacă au manuale înaintea lor. Tot așa să citească, ușor. Puteți organiza o interogare asupra acestui text, după cum văd eu. Eu nu le-am studiat, dumneavoastră, depinde de fantezie, cum organizați lecțiile. Iată aici ușor să văd cuvintele noi, așa, care apar. Așa, uitați însărcinările cât de bine se văd. Descoperiți în text cuvintele însușiri create de poet pentru doamnă. Și iată aici se poate de folosit unele instrumente a aplicației Zoom. Spre exemplu,
Doamnă, elevii cred că să găsească unde însușiri. Ei o să renumească, dumneavoastră. Ne ducem pe bară de instrumente, așa, și luăm textul și apăsăm butonul text și scriem care e răspunsul, așa, eu nu știu care e răspunsul, și dumneavoastră ușor îl puteți să vă duceți să puneți în dreptul cu cuvântul care ar fi răspunsul care îl așteptați de la copii. Dacă facem și un click pe curat, am scrisul nostru rămân, mă duc, pot ușor să iau alt instrument, este plasticul sau radiera, am apropiat și am șters ceea ce au apărut pe ecran ajutător. Și tot așa mai departe. Aici depinde de mult de fantezia dumneavoastră. Trec înapoi și iau punctirul sau punctul de urmărire. Așa, să scriem caligrafic. Le propun elevilor să scriem caiet caligrafic acesta, care au telefoane, poate repede, ușor să vă demonstreze, sau îi așteptați să-și uitați cât este foarte comunal. Eu observ că se poate foarte ușor de făcut lecții de aici, folosind și încă unele instrumente ale Zoom-ului. Uitați-vă, găsiți pe olii roșii, din dreapta paginii explicative potrivite, așa, râuri de lumină. Eu nu știu care e răspunsul potrivit, mă duc și eu săgeata, așa, și elevii trebuie să pui de la râu de lumină unde, ce se potrivește, iată, eu nu știu. E mai frumos, mai curat la suflet. Așa, asta posibil înseamnă răul de lumină. Așa, o șterg, eu lasticul o șterg, îmi iau punctirul de la urmărire și trec mai departe. Dumneavoastră trebuie mai amănunțit să-l studiați înainte de a porni lecția. Sigur că multe pe parcurs să le aflați. Și după cum eu observ, este o modalitate foarte ușoară, bună, ca să nu mai pregătiți dumneavoastră dinainte textele scrise să le scrieți în Word. Spre exemplu, propuneți să studiezi o propoziție, de pildă propoziția asta, o selectați, așa, și o puneți în discuție elevilor sau să răspundă la întrebările astea și așa mai departe. Eu sper că tot așa pot să facă și alți profesori, mai ales acolo în chimie, unde arăta cum se demonstrează niște experimente, mai ales la geografie. Iar acum eu închid și o să încerc să văd dacă am eu într-o mapă undeva, așa, copiate mai înainte niște manuale la studiere la distanță, nu este aici, cuș proces educațional, am eu o mapă formată mai înainte, manuale, și iată eu aici, iată de pildă, de la clasa 5, educația plastică, deschid manual la educația plastică, așa, îl observați și iată, îl măriți, nu, aici eu l-am întors, îl mărim de la plus, așa, dăm mai jos și nu trebuie să faceți dumneavoastră desene, folosiți desenele și cele sunt propuse de manual, nu le mai căutați pe internet. Da, puteți să căutați altele analog cu acestea. Uitați, vedeți cât de bine este explicat și cât de ușor puteți demonstra la copii. Sper că aceasta să vă ajute atunci când vom începe din nou a învăța la distanță. Când aveți timp liber, mai studiați-le. Eu vă doresc în continuare o zi bună, sănătate!